dragilor, eu sunt Stella Stratulat, bine ați venit pe canalul meu. Astăzi vă prezint o prăjitură festivă, o prăjitură foarte gustoasă, prăjitură cu profiterol, cu mus de fructe de pădure încorporate într-o cremă delicioasă. Haideți să vedeți exact cum puteți prepara și dumneavoastră această prăjitură delicioasă. Am pregătit blatul de 9 ouă, 15 grame praf de copt, de grame de zahăr. Punem la mixat ouăle până se spumează masiv așa. Acum voi pune jumătate din cantitatea de ou într-un vas separat. Așa. Aici, în jumătatea care mi-a rămas, adăugăm 180 de grame de făină și 20 de grame de semințe de mac. Și acum vom mixa. Și acum venim cu jumătatea cealaltă de ouă. Și de data aceasta cu paleta. Este mult mai ușor, așa, și suntem siguri că se amestecă în felul ăsta foarte bine făina. Nu insistăm foarte mult, ne străduim să menținem compoziția cât se poate de spumoasă, să avem un blat foarte aerat. Forma mea tavă are o dimensiune de 20 pe 30 de centimetri. Dacă vă place să coaceți două blaturi, adică fie îl împărțiți aluatul în două și coaceți de două ori, fie faceți ca mine și am să-l tai. Depinde de pentru ce îl folosiți acest blat. Eu pentru prăjitura asta am să-l tai de două ori. Pentru tortul recomand să fie copt blatul separat, unul câte unul, în felul ăsta le aveți aceeași dimensiune. Așa, deci merge la copt la 180 de grade pentru 25 de minute. Punem la hidratat 15 grame de gelatină cu 100 ml de lapte. Am pus 5 grame de unt, 50 de grame de zahăr și 450 de grame de fructe de pădure. Puteți să folosiți orice fel de fructe, căpșuni, mure, ce aveți, ce vă place. Și vom face acum un pureu de fructe, dar la mine fructele fiind înghețate, le topesc inițial. Așa. Deci ideea este să le aducem în punctul de fierbere, nu mai mult. În momentul când începe să fiarbă, le luăm de pe foc și vom face un pureu. Și acum nu este obligatoriu pasul ăsta, numai dacă doriți un mus foarte fin, eu trec pureul pentru o sită ca să scot semințele. Și în felul ăsta voi obține un pureu foarte finuț. Vom folosi 2 litri de frișcă. Băgăm 120 de grame de zahăr și punem la mixat, dar nu mixăm până la final, că mai adăugăm și cremă de brânză. Așa, când observați că începe să se lege frișca, ne oprim, adăugăm 400 de grame de cremă de brânză, de cremă de brânză, îmi cer scuze. Așa, deci acum adăugăm crema de brânză
și mergem să finalizăm crema, prima parte a cremei, da? Baza, cum ar veni din ea, vom crea restul. Așa, deci punem la mixat până la final. Eu cojile de profiterol le-am copt când v-am arătat rețeta de eclere, acum o săptămână, nu mai știu exact când am prezentat-o pe canal. Oricum, la descriere las linkul către rețeta de coji de eclere. Pe canale sunt deja 3 rețete de coji, dar am să vă las linkul anume la astea care le-am făcut ultima dată, da? Eu atunci mi-am copt și pentru prăjitura aceasta. Deci aveți nevoie și de profiterol. Vă recomand să faceți jumătate din cantitatea de aluat care am prezentat-o eu la rețetă. Să precizez, eu profiterolul l-am păstrat, radorat aici, în cutia aceasta la congelator. Le-am congelat și s-au păstrat foarte bine. Uitați-vă, sunt perfecte, da? Acum le umplem și le gătim. Și acum voi umple profiteroalele, fie le umpleți cu un puș, fie cu linguriță. Deci aspectul oricum ele vor fi în interior, de-aia nu contează foarte mult. Ideea este să fie umplute. Vedeți cât de minunate sunt? Așa. Exact o linguriță de cremă. Acum îmi păstrez direct, acum îmi pun frișcă pentru decor. Pentru că după aia vom face mus și îmi păstrez din prima cât am nevoie. Vă zic imediat cât am păstrat eu. Și cântăresc acum să vă zic. O pun direct într-un puș. Așa. Deci până vom face un decor cu mai multă frișcă. Deci mi-am păstrat 700 de grame de cremă. Merge la frigider. Așa, mai păstrez 500 de grame, 600 îmi trebuie un pic. Deci 600 de grame de frișcă pentru alt strat de cremă și acum trecem să gătim musul. Gătim un sirop mai special din lapte condensat, mai exact vă zic acum. Deci voi folosi 200 de grame de lapte condensat. Așa, și 150 de grame de lapte. Acum voi mixa compoziția. În piureul de fructe adăugăm lapte condensat. Vom face un mus foarte delicios. Deci adăugăm 130 de grame de lapte condensat. Și acum porționăm blatul. Avem un blat foarte bun, adică este foarte aerat, care se însiropează foarte bine, genul ăsta de blat. Gelatina am pus-o într-un vas cu apă și o topim. Eu nu folosesc cuptorul cu microunde, nu vă recomand nici dumneavoastră să-l folosiți. De ce? Găsiți informații suficiente pe internet. Așa, deci topim acum gelatina. Deci musul este ultimul pas când îl pregătim. Pregătim crema, blatul, toate astea, musul este ultimul pe care îl pregătim pentru că trebuie să montăm rapid. Strecor gelatina ca să fiu sigură. Uite, vedeți, mai rămân unele bubițe și de-aia recomand să fie strecurată. Așa, aici am piureul. Ca să aducem la aceeași temperatură gelatina, adăugăm o linguriță din piureu și tot amestecăm. Acum, în restul de frișcă, adăugăm. Venim cu piureul. Deci ideea este să aducem la temperatura camerei
gelatina. Așa, am răcit-o cum trebuie și acum toate astea le amestecăm. Vom însiropa blatul cu lapte și cu lapte condensat. Și acum umplem profiteroalele, tot golul între ele cu musul ăsta. Vă dați seama că este o prăjitură de-aia super, super bună. Cu răbdare ca să meargă exact în toate golurile. Un pic bat de blat ca să se așeze bine crema în toate golurile. Ideea este să fie umplut peste tot. Iacușul să se întindă absolut în toate locurile unde așa. Și am îmbrăcat profiteroalele în cremă. Acum venim cu capacul. Așa. Și asta la fel îl botezăm cu sirop. Venim cu ultimul strat de frișcă. Este o prăjitură foarte cremoasă și foarte gustoasă. Gătim o prăjitură mai festivă. V-am tot arătat prăjituri de casă, simple, dar mai venim un pic și cu prăjituri complexe, că după aia o să vă plictisiți, că vă dau numai prăjituri simple. Vă dau ceva mai diferit. Pregătim glazura. Avem 200 de grame de ciocolată neagră. Cel mai bine așa o bucățesc. Am pus 30 de ml de lapte, 30 de ml de ulei. Punem ciocolata. Deci am pus ulei, uleiul l-am pus pentru a avea glazura luciu și se întinde mai ușor. Așa. Și acum vom amesteca. Deci facem o glazură rapidă. Glazurăm prăjitura. Și acum mă ajut cu un ușor din asta pentru grătar. Facem așa un desen, nu este obligatoriu, puteți să o lăsați simplu glazurată. Dar zic așa mai de efect. Acum merge la frigider până dimineață, deci 8 ore la frigider, uităm de ea, apoi venim cu final. Așa, acum trecem la partea finală a prăjiturii, scoatem forma, decupăm și lucrăm cu ea un pic. Și acum am porționat-o și venim cu frișca. Am zis că facem o prăjitură festivă, deci festivă să fie. Am scos 15 bucăți, dar sunt prăjituri mari. Se poate porționa și mai mică. Și venim cu, de data aceasta nu-i cireașa de pe tort, ciocolata din moț. Punem moțul. Așa, ca să fie moțate, niște prăjituri moțate. Această prăjitură o gătesc pentru prietena mea, care nu ne-am văzut 18 ani. Și normal, că trebuia să gătesc o prăjitură festivă, nu? Cu această ocazie.
Așa. Așa se prezintă prăjitura. Este o prăjitură delicioasă, foarte cremoasă, este o prăjitură festivă. Puteți prepara după rețeta aceasta și un tort. În loc de prăjitură puteți să faceți tort. Eu vă recomand cu drag, dragilor, să o gătiți pentru că merită. V-am pupat!